Bine, dacă avem o ruletă, atunci măsurăm de la bun început toată această distanță și am terminat povestea. Dar dacă terenul este accidentat sau nu avem un dispozitiv cu care să măsurăm exact această distanță, dar putem să notăm pe ceva coordonatele celor două puncte, atunci trebuie să facem niște calcule geometrice, aritmetice. Da? Bun, hai să vedem odată cum calculăm lungimea unui segment și după aceea o să ajungem și la acest triunghi. Deci un segment care are coordonatele x1, y1, x2, y2. Ce lungime are? Păi acest segment poate fi ipotenuza unui triunghi dreptunghic. Da? Bun. Această distanță A, această distanță B și distanța asta să fie C. Ce îmi spune teorema lui Pitagora? Teorema lui Pitagora îmi spune că C pătrat este egal cu A pătrat plus B pătrat. Da? Bun. Mi-ar trebui A și B. Deci ca să pot să calculez distanța dintre x1, y1, x2, y2, practic aș avea nevoie de A și B. Bun, dacă aș translata, deci să zicem că asta este sistemul meu de coordonate. Da? Aici am x1, aici am x2, aici am y1, sper să se vadă și la voi, și aici am y2. Da? Dacă mă uit, de exemplu, pe acest desen, văd că acest segment, care este exact lungimea lui A, este egal cu x2, da? Deci toată această poveste minus această poveste. Da? Deci pot să scriu că A este egal cu x2 minus x1. Dacă punctele sunt cumva în ordine inversă, prima dată îl măsor pe x1 și x1 să fie aici sus, da? Și x2 să fie aici jos, nicio problemă, calculăm modulul. Da? Deci nu contează ordinea, calculăm modulul, valoarea absolută. La fel și pentru B. Avem tot așa y2 minus y1. Da? În modul, valoarea absolută. Păi bun, și dacă avem A și avem B din coordonatele măsurate, cunoscute x1, y1, x2, y2, practic cu teorema lui Pitagora putem să calculăm lungimea segmentului C. Da? C egal cu radical din A pătrat plus B pătrat, unde A și B sunt aceste două valori, unde x și y sunt cunoscute. Bun. Asta este pentru un segment. Dacă am un poligon format din 5, 6, 7 segmente, ce trebuie să fac? Păi pentru fiecare segment în parte, eu trebuie să calculez lungimea acelui segment. Practic, pentru fiecare segment aplic teorema lui Pitagora, după care perimetrul este suma segmentelor individuale. Da? Deci tot perimetrul este suma segmentelor individuale, dar, repet, ce putem să măsurăm noi pe teren sunt coordonatele x1, y1, x2, y2, în general coordonatele punctuale x și y. Și presupun că unim aceste puncte cu niște segmente. Bun, deci asta este calculul unui segment și respectiv calculul perimetrului. Aproximativ aceeași formulă am putea să o folosim la calculul, nu știu, unghiului de elevație. Ce termen aveți voi cei de la cadastru pentru chestia asta? Dacă sunt într-o pantă, da? Și iau coordonatele, aici am înălțimea H1
și înălțimea H2 și îmi trebuie unghiul pantei. Da? Ce pot să fac? Păi tot așa o să calculez această distanță, practic construiesc triunghiul și ce este asta pentru acest unghi? Cateta opusă supra ipotenuză. Da? Deci dacă știu înălțimea și știu distanța, atunci sau cateta opusă supra cateta alăturată, dacă știu distanța x, sau cum vreți. Da? Deci formule trigonometrice cu ajutorul căruia putem să calculăm aceste unghiuri, aceste elevații. Bun, nu intru în detaliu. Hai să vedem acum cum procedăm cu calculul ariei, tot ceva foarte asemănător. Da? Și o să fac o scurtă introducere, tot așa teoretică, să vorbim un pic prima dată despre suprafețe, despre arii pentru niște figuri geometrice cunoscute. Bun, odată avem pătratul, este un caz particular, hai să vedem un dreptunghi. Da? Este baza ori înălțimea. Da? Deci aria unui dreptunghi este egal cu baza ori înălțimea. Bun. Un triunghi. Ce este? Aria pentru triunghi, suprafața triunghiului. Cum se calculează? Baza ori înălțime supra 2. Baza ori înălțimea supra 2. Corect. Bun. Hai să vă spun și de ce. Foarte simplu. Putem să construim un dreptunghi în jurul acestui triunghi. Nu stau acum să demonstrez, dar se poate arăta că chestia asta de aici este egală cu chestia asta de aici și chestia asta de aici este egală cu chestia asta de aici. Da? Practic ce am aici? Am un triunghi care are baza B și înălțimea H. Da? Aria dreptunghiului este, știm deja, este baza ori înălțimea. Numai că jumătatea asta pică și jumătatea asta pică în momentul în care fac acest triunghi. Da? Deci, practic, din toată suprafața dreptunghiului, doar jumătate reprezintă triunghiul. De acolo această formulă. Aria triunghiului este baza ori înălțimea supra 2. Bun. O altă figură geometrică. Trapezul. Da? Și aici putem să facem următoarea chestie. Am un dreptunghi și două triunghiuri. Da? Acum, sau facem așa și atunci facem mai multe calcule ca să demonstrez că e baza mică plus baza mare ori înălțimea supra 2, sau mai simplu, acest trapez poate fi echivalat cu un dreptunghi. O să schimb culoarea să vedeți ce fac. Pam, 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 pam. Împart triunghiul meu în 2 și aici împart triunghiul meu în 2. Da? Deci partea aia teșită îl împărțim în 2. Bun. Această bază este media bazelor, adică baza mare plus baza mică supra 2. Da? Ori înălțimea, adică ori distanța dintre cele două valori. Da? Deci, pentru un trapez putem să echivalăm trapezul cu un dreptunghi care are baza media bazelor, da? Media, ori înălțimea.
Și acum ajung eu la problema mea în Excel, unde ce am? Păi ia imaginați-vă următoarea poveste. Deci am un segment, am segmentul AB. Da? Bun. Acesta va fi un trapez. Da? Un trapez dreptunghic, care pot să-i spun, acel trapez dreptunghic îl echivalez cu un dreptunghi, exact ca și în cazul de sus, numai că trapezul meu este răsturnat, da? Deci este exact povestea asta de aici, doar că trapezul meu este răsturnat. Da? Deci am un dreptunghi, da? Deci practic această suprafață de aici, tot ce este sub acest segment, poate fi echivalat cu suprafața unui dreptunghi. Dacă eu cunosc aceste coordonate, A și B, da? Practic pot să calculez acest segment, este Y1, acest segment este Y2 și atunci evident că o să am media, da? Y1 plus Y2 supra 2, ăsta va fi lungimea dreptunghiului și respectiv înălțimea, înălțimea cum ar veni aici, asta este distanța dintre X1 și X2, adică X2 minus X1. Bun. Deci până acum eu am calculat de fapt, deci asta este baza ori înălțimea. Este un dreptunghi, da? Unde baza are lungimea de media celor două și înălțimea întâmplător este X2 minus X1. Da? Deci de aici, bucata asta de aici. Ok. Am calculat practic suprafața de aici. Bun. La fel pot să procedez și pentru următorul segment. Da? Deci și aici o să am un dreptunghi echivalent și pentru ăsta pot să calculez suprafața. La fel. Da? Bun. Deci am suprafețele aflate sub aceste două segmente. Poligonul meu închis mai are un segment, acesta de jos. Dacă eu scad și acum o să mă înjurați că o să hașurez mult. Așa. Deci am deci am calculat aria compusă a celor două segmente AB, BC. Da? Cu metoda respectivă, adică pentru fiecare segment echivalez cu un dreptunghi. După ce le-am echivalat cu un dreptunghi, foarte ușor pot să calculez aria. Deci am aceste arii. Da? O arie mare. Tot adun aceste arii individuale, aria de sub AB, aria de sub BC și acum urmează chestia. Mie nu-mi trebuie porțiunea asta de aici. Da? Opa, am șters prea mult. Deci mie nu-mi trebuie porțiunea asta de aici. Păi da, dar această porțiune de aici, la rândul lui, este nici mai mult, nici mai puțin decât suprafața dată de acest segment. Și pentru acest segment eu pot să calculez această arie. Practic, cum facem în Excel? Începem de la stânga la dreapta. De fiecare dată când avansez un punct de la stânga la dreapta, aria corespunzătoare va fi cu plus. Vedeți, aici am aceste două segmente. Pentru aceste două segmente am două suprafețe cu plus. De la punctul C încep să mă întorc către punctul A. Da? Cumva scad. Aria corespunzătoare lui AC va fi cu minus.
și o să-l scad din aria mare. Da? Deci din asta scădem asta. Și practic obținem ceea ce a rămas aici între cele trei segmente, adică aria triunghiului. Acum imaginați-vă că în loc de triunghi avem orice alt fel de poligon pentru care cunoaștem coordonatele. Cunoaștem coordonatele A, B, C, D, E, F. Ideea este că dacă mă duc de la stânga la dreapta sunt cu plus, dacă vin de la dreapta la stânga sunt cu minus. Și asta o să se rezolve foarte ușor de aici. Cu asta o să mă ajute Excel-ul pentru că tot timpul o să am x2 minus x1. Totdeauna x2, da? O să am aici un xn, xn minus 1. Totdeauna xn minus 1 va fi mai mare decât xn dacă mă deplasez de la dreapta la stânga și atunci această valoare tot timpul va fi negativă. Negativ ori ceva pozitiv, tot timpul o să-mi dea pozitiv. Și atunci aria mea finală este suma ariilor individuale. Unde acele arii, repet, dacă mă duc de la stânga la dreapta, vor fi pozitive, dacă mă duc de la dreapta la stânga, vor fi negative. Da? Acum, unii ați putea să ziceți, ok, bun, dar aici și X și Y cresc. Ce se întâmplă dacă doar X crește și Y scade? Nu mă încurcă cu nimic, pentru că eu între Y am doar adunare. Chiar dacă adun valoare mai mică la valoare mai mare sau valoare mai mare la valoare mai mică, tot adunare o să fie, tot cu plus o să-mi dea. Diferența o să fie pe minusuri. Dacă vin de la stânga la dreapta, o să am un plus, dacă vin de la dreapta la stânga, o să am un minus. La ce va trebui să fim foarte atenți când introducem tabelele în Excel, datele în tabelul în Excel, este ca totdeauna să începem din punctul din stânga. Da? De aici trebuie să începem calculul acestor segmente și respectiv a ariilor aferente. Bun, deci încă o dată, folosind tot felul de nu aproximări, pentru că nu aproximăm nimic, pur și simplu transformăm un triunghi într-un dreptunghi sau un trapez într-un dreptunghi. Da? Aici, de exemplu, avem un trapez dreptunghic culcat. Deci în loc să am un trapez dreptunghic așa, am un trapez dreptunghic așa. Tot trapez este, doar că este rotit cu 90 de grade. Da? Este exact aceeași poveste. Și pentru asta putem să calculăm foarte ușor aria, încă o dată, baza ori înălțimea, doar că baza este media dintre acest segment și acest segment. Iar aceste valori noi le știm, sunt Y1 și Y2. Da? De acolo vine această formulă. No, bun, hai să facem în Excel încă o dată un asemenea calcul. De fapt, stați așa să-l deschid pe al meu și elevații, oarecare era, volsix, subtotale, elevații, diagrame? Elevații, cred că era. Nu? Și asta a fost interesant, dar nu asta era. Nu. Astea sunt distribuțiile. Nu e asta. Oare l-am făcut pe un Google Docs? L-am făcut altundeva? Nu mai țineți minte, așa-i? S-ar putea să fie făcută pe Google. Nu, nu-i nimic. Atunci îl facem aici de la 0. Bun, câte am deschise? 1 am deschis.
new workbook, să-l fac mai mare să se vadă. Deci am coordonatele X și coordonatele Y. De astea am nevoie ca să pot să reprezint un poligon și respectiv să pot să calculez aria. Bun, și o să introduc niște valori 3, nu știu, 5, 6, să mai am o latură, 7, 5, să mă întorc, X-ul o să înceapă să scadă, deci o să încep să vin la dreapta cu ea, 4 și Y-ul mai jos decât 5, 2 și asta ar fi un fel de dreptunghi. Hai să desenăm acest dreptunghi. Bun. Ok, selectăm, insert, chart, este o diagramă de tip puncte. Unde este? Hai să mergem, dar nu-i linie, nu-i linie. Unde este puncte? XY scatter. Oare aici nu-i potrivită scatter? Ba, scatter, asta am vrut, asta o căutam, doar că cu linii unite. Bun, deci asta ar fi cât de cât figura mea geometrică. Nu este închisă. Da? Ca să închid figura mea geometrică, practic trebuie să mă întorc. Da? Deci aici se termină figura mea geometrică, dar ca să închid eu trebuie să mai dau o dată perechea asta. Da? Deci de aici repetarea pe ultima poziție a primei valori. Și acum am într-adevăr figura geometrică închisă. Da? Un poligon închis. Putea să aibă câte laturi vreți, nu contează. Bun, și acum pe acest poligon o să aplic eu ceea ce am zis mai înainte și anume, o să iau acest segment, toată suprafața de sub ea. Da? Și o să calculez această arie. Pentru acest segment, să schimb culoarea, să se vadă mai bine, și o să calculez aria de sub ea. Pentru acest segment o să scad această arie de aici, o să scad pentru că vin de la dreapta la stânga și este sub imagine, practic este în afară și respectiv tot așa pentru acest segment o să scădem această suprafață. Vedeți? La sfârșit, ceea ce o să rămână efectiv această suprafață. Da? Deci scădem din toată suprafața, o să șterg tot. Din toată această suprafață, deci cât este toată figura, pot să calculez foarte simplu toată suprafața, suprafața sub ăsta plus suprafața sub ăsta, scădem ce este în afară, adică zona asta. Nu? Adică exact suprafața cu ăsta și suprafața lui ăsta. Și asta trebuie să o scădem. Bun, hai să vedem ce îmi trebuie. Să mut un pic mai în dreapta acest chart. Pentru că acum mă apuc să scriu formulele propriu-zise. Hai să vedem. Deci am punctele A, B, C și D. Odată. Încep cu prima, adică suprafața asta de aici. Asta înseamnă X1, Y1, X2, Y2. Primele două valori. Da? Astea două împreună o să-mi dea
o formulă de genul. Și acum o să scriu și pe ecran să-l avem, să nu-l uităm. Deci formula generală arată în felul următor. Aria, deci ce avem? Avem un trapez dreptunghic. Acest trapez dreptunghic poate fi echivalat cu un dreptunghi, da? Care are un X, pardon, asta o să fie un Y, pentru că suntem pe verticală, și un X. Da? Deci aria este acest X ori Y mediu, unde X-ul este X2 minus X1, da? Deci X2 minus X1, asta este X2, asta este X1, da? Ori media este asta plus asta supra 2, adică Y1 plus Y2, totul supra 2, Y1, Y2. Da? Deci formula mea o să fie ceva de genul și hai să-l scriem ca și formulă. Deci prima arie, și o să folosesc acest câmp, nu o să-l folosesc aici, o să folosesc aici. Prima arie, asta, este egală cu X2 minus X1 și punem totul în paranteză. X2 este asta, minus X1 este asta, înmulțit cu media. Aici pot să mă duc cu Y1 plus Y2, dar o să fac așa. Y2 plus Y1 și fiind vorba de medie, totul supra 2. Da? Aici avem arii parțiale. Arii parțiale. Înseamnă că, deci din acest calcul, eu pot să spun că porțiunea asta de aici are 9 metri pătrați. Ce-o fi? Nu contează. Bun. Aceeași formulă putem să o propagăm în jos. Da? În al doilea punct o să am X-ul de aici. Da, să șterg. Deci o să am asta o să fie X2 și asta o să fie X1. Practic nu am tot X2, am Xn in Xn plus 1 și așa mai departe. Da? Coordonatele următorului punct. Deci asta cu asta îmi vor da segmentul. Acest segment o să-mi dea acest trapez. Pentru acest trapez se calculează formula la fel. Da? Excel-ul mi-a și sărit. Deci când am tras formula în jos, vedeți că Excel-ul a sărit deja pe celulele următoare. Păcat că dacă dau click nu se mai vede. Da? Deci rândul 4 este liber, nu este selectat nimic de acolo, este selectat rândul 5 și rândul 6. Da? B6, adică valoarea 7, minus B5, adică valoarea 5. C6 minus C5, supra 2. Bun. Deci am calculat și aria segmentului 2. Mai departe, aria segmentului 3 și văd că segmentul 3 vine frumos de la dreapta la stânga. Da? Bun. Și dacă vă uitați atent aici, el este deja cu minus. Da? Deci el mi l-a trecut deja cu minus. De ce? Păi pentru că la calculul distanței X, X2, ăsta este X2, ăsta este X1, X1 este mai mare decât X2 și atunci X2 minus X1 îmi dă cu negativ. Da? Deci astea sunt ariile individuale. Ce este cu plus se adună, ce este cu minus se scad. Deci din aceste arii scădem aceste suprafețe.
Și nu ne rămâne altceva de făcut decât să 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, da? Să calculăm o sumă. Suma este egal cu, unde este equation, home, sumă, 7. Da? Deci aria totală internă ce rămâne acolo este egală cu 7 metri pătrați, kilometri pătrați, hectare, ce doriți. Da? Și totul a plecat de la observația că, având coordonatele XY, practic putem să calculăm lungimea segmentelor, sau mai bine zis, putem să calculăm aria de sub fiecare segment. Aria totală este suma ariilor individuale, dar trebuie să ținem cont că anumite segmente, anumite arii trebuie scăzute. Deci astea de aici de jos se scad, astea de aici de jos se adună. Și iarăși m-a ajutat foarte mult Excel-ul, pentru că venind de la dreapta la stânga, mi-a dat cu minus, dacă nu trebuia eu să pun o condiție, să verific dacă x2 mai mic decât x1, dacă x1 mai mic decât x2, atunci formula asta să-mi dea cu minus și așa mai departe. Da? Dar norocul nostru este că, într-adevăr, xn este mai mic decât xn plus 1 și atunci diferența o să-mi dea cu minus, deci suprafața respectivă, suprafața bineînțeles este pozitivă, doar că eu trebuie să-l scad. Și foarte simplu am obținut suprafața acestei figuri geometrice. Puteți să introduceți câte puncte vreți. Hai să mai adăugăm, nu știu, înainte de asta, să mai adăugăm un punct. 4, 3. Da? De ce 0? Pentru că x îmi dă 0. x1 minus x2 și aici nu scade nimic, nu? Pe segmentul ăsta n-am dat. Hai să vedem 3,5. Și ăsta nu 4, ci tot 3,5, ca să am acolo o valoare diferită de 0. Da? Bun, acum chiar am un poligon absolut neregulat care are suprafața totală de 5,625 hectare, să zicem așa. Bun, s-a înțeles, mai ales partea de geometrie, cum echivalăm un trapez cu un dreptunghi, cu media bazelor, cum calculăm ariile individuale, după care, având ariile individuale, practic le adunăm, respectiv le scădem ca să obținem aria figurii. S-a înțeles sau trebuie să mai detaliez ceva? Am înțeles. Am înțeles. În general, cei sus se scade cu cei jos. Da, deci ce este sus se adună, ce este de desubt se scad. Repet, secretul este trebuie pornit de aici. Da? Tu poți să te duci pe teren și să măsori, să zicem, prima dată acest punct, că ăsta este lângă șosea. Da? Dar trebuie să vezi, măi, cum este reprezentat, care ar fi primul punct. Și de acolo să începi, de fapt, primul punct care este? Cel mai mic XY. Nu? Deci punctul care X-ul este cea mai mică valoare. Că eu puteam să am ceva așa ceva și aici să fie X-ul. Înseamnă că trebuia să plec de aici. Pam, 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 pam. Bun. No, acum hai să vedem pentru aceeași figură, nu știu, lungimea gardului. Da? Adică perimetrul. Cât material am nevoie ca să împrejmuiesc acest perimetru.
trebuie să știu evident lungimea lui. Bun. Păi, iarăși, revenim la geometrie. Am coordonatele, am perechile de coordonate x1, y1, x2, y2. Da? Teorema lui Pitagora. Cum era? Ipotenuză la 2 este egal cu catetul 1 la 2 plus catetul 2 la 2. Cu b pătrat plus c pătrat, da? Unde b era x2 minus x1 și c era y2 minus y1, ambele în valoare absolută. Da? Da, bun. Atunci hai să ne apucăm de treabă. Deci, vreți să calculăm separat a și b și după aia să vedem tot. Hai să calculăm a și b. Deci aici o să am a mic, aici o să am b mic. Da? Deci a mic este egal cu x2 minus x1. Da? Deci asta este da, cateta mică A și asta este B este egal cu y2 minus y1. Bun, ca să nu ne trezim cu surprize, putem să punem toată povestea asta cu valoare absolută. Ce înseamnă valoare absolută? Dacă e negativ, îl va transforma în pozitiv. Și avem în Excel funcția ABS, Absolute Value. Bun, la fel și pentru asta. ABS, valoare absolută. Am A și B, pardon, B și C, scuzați, B și C. Și acum îl calculăm pe A fiind egal cu radical din SQRT, square root, din asta la puterea a doua, e mai simplu să scriu A ori A, mă rog, B ori B, plus asta la puterea a doua. Da? Deci radical din așa. Și îmi dă, hai să vedem cu numerele pitagorice, 2, 3, nu are, pot să fac să-mi dea 4, nu pot, da, mă rog, credeți-mă pe cuvânt că așa este. Bun, și calculez, practic aceleași formule o putem prelungi în jos pentru fiecare, da? Deci pentru fiecare segment se calculează lungimea acelui segment, coordonatele, lungimile B și C, adică înălțimile X și Y, și după ce avem aceste valori, putem să calculăm perimetrele, lungimile individuale și, bineînțeles, aici, dacă vrem toată lungimea, adică perimetrul, mai dăm o sumă. Da? Și avem lungimea totală, 12 metri, kilometri, centimetri, ce doriți. Bun, acum toată această poveste de aici se putea scrie într-o singură formulă, adică să nu calculăm individual până B și C pentru Pitagora. Da? Puteam să introduc direct aici în formulă, în loc de E6 scriam formula asta de aici. Da? Și să am o singură formulă. De multe ori eu prefer să le calculez separat și la o, adică eventual să ascund. Da? Se vede că lipsește EF. Da? Am ascuns coloanele respective, ele sunt acolo, oricând pot să revăd calculele, dar văd doar rezultatul. Deci asta este aria și asta este perimetrul acestei figuri geometrice de aici. Ok. Întrebări legate de perimetru? Deci teorema lui Pitagora. Pentru teorema lui Pitagora avem nevoie de deci segmentul care este
triunghiul este dat de X și de Y, unde Y-ul este Y2 minus Y1 și X-ul este X2 minus X1. Da? Și de acolo automat putem să calculăm cu teorema lui Pitagora această ipotenuză. Și avem toate datele problemei, aplicăm formulele și la sfârșit mai dăm o sumă ca să calculăm perimetrul. Sper că s-a înțeles. Întrebări sunt? Eu nu am întrebări. Ok. Bun. Despre ce vreți să mai discutăm? Ați zis că vreți să discutăm despre prelucrarea șirurilor de caractere, parcă. Săptămâna trecută o colegă de-a voastră a intervenit că... Bun, ce anume acolo? Cum căutăm un caracter? Cum îl